Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite, urmând ca ulterior să vedem ce ne spun cărțile oracol, cărțile de tarot, dar și talismanele. Mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate și îmi sunteți mereu alături, iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Luna debutează cu luna nouă din Scorpion, iar pentru voi acest lucru se produce pe casa relațiilor. Relațiile cu ceilalți, relațiile conștiente 1-la-1 cu partenerul de viață, clienții, partenerul de afacere, prietenii cei mai buni. Sigur că o lună nouă vine cu o energie nouă, posibilitatea de a face lucruri noi, de a ne pune intenții noi, iar pentru voi apar schimbări în această zonă. Scorpionul vede de departe lucrurile care nu funcționează. Așa se face că în această perioadă puteți alchimiza, puteți înțelege ce nu funcționează în relațiile cu ceilalți pentru a putea regenera, pentru a putea vindeca și schimba lucrurile care sigur că nu funcționează. Pot fi relații mai profunde. Puteți atrage în această perioadă oameni mai profunzi și mai potriviți cu voi. Pot fi reglaje la nivel energetic, pot fi mai mulți clienți, pot fi mai multe șanse, pentru că Scorpionul, pe de o parte, deține controlul asupra lucrurilor, planifică foarte bine, dar pe de altă parte poate deveni și ușor obsedat de ceea ce face. Așadar, un echilibru este necesar în această lună pentru ca relațiile voastre să fie foarte echilibrate. Să vă impuneți un punct de vedere solid, însă să nu exagerați în anumite privințe. Poate fi vorba despre foarte mult mister sau despre campanii de publicitate mai misterioase sau despre lucruri mai intense, mai pasionale care se pot produce în această perioadă. Veniți voi cu un strop de pasiune în ceea ce faceți și veți vedea că toate relațiile voastre înfloresc. Vă ajută desigur și Mercur, care își începe tranzitul în Săgetător, în casa a 8-a. Aici unde Scorpionul este de fapt stăpân și unde regăsim tot ceea ce ține de contractele deja semnate, de resursele împărțite cu ceilalți, banii partenerului, toate lucrurile care au legătură cu asigurările, cu datoriile, dar și cu posibilitatea de a regenera ceva. Scăpăm cumva de frici sau înfruntăm fricile, ne aruncăm în ocean și învățăm să notăm. Săgetătorul ne ajută să ne extindem, să avansăm, iar Mercur este planeta intelectului, așa că în această perioadă voi veți avansa cu foarte multă putere, să faceți anumite demersuri foarte importante pentru voi, care sigur că au implicații financiare sau contractuale. Sau poate fi o campanie nouă, o strategie nouă despre cum să vă creșteți veniturile, unde este foarte important să fiți atenți ce citiți și ce semnați. Mai apoi Marte vine cu putere și schimbă semnul, intră în Leu la voi pe casa a 4-a, care are legătură cu casa voastră, spațiul locativ, cu proprietățile voastre, cu trecutul părinții și familia. Leul este semnul iubirii, este semnul generozității, este cel care ne aduce bucuria vieții, iar Marte acțiunea. Așa se face că la voi în casă va fi ori mai multă agitație, ori mai multă acțiune, ori voie bună, ori ceva ce vă bucură, vă susține, vă încarcă energetic. Ori în perioada ce urmează veți fi voi foarte, foarte ocupați cu tot soiul de lucruri, posibil și cu cariera, dar acasă vă veți găsi liniștea, va fi locul vostru, oaza voastră de liniște unde vă veți încărca energetic. Aveți în această perioadă de făcut niște lucruri și nu știți cui să cereți sfatul, o puteți face foarte ușor prin a cere sfatul părinților sau oamenilor alături de care locuiți. Mai apoi Venus intră pe data de 11-a în Capricorn, în casa a 9-a. Adică acolo unde vorbim despre studii, despre călătorii, despre relații internaționale, despre străinătate și despre chestiuni legale. Venus, fiind zeița iubirii, atrage magnetic posibilități și alternative, prosperitate și abundență. Ea vorbește despre bani, relații și stimă de sine. Iar Capricornul este exigent, este foarte organizat și foarte impunător, pe de altă parte. Așa se face că acum puteți, la nivel legal, să faceți niște lucruri care vă cresc vouă veniturile sau puteți înființa o firmă, puteți avea colaborări noi, puteți să vă extindeți undeva
în afara granițelor. Sau poate fi vorba despre credința voastră de viață. Da, orbaul acela despre care am vorbit, să fie foarte serios. Trebuie să facem anumite schimbări. Te implici și tu sau nu? Exact așa, poate fi în legătură cu relațiile și cu parteneriatele voastre sau în ceva idei, ceva planuri pe care le aveți în legătură cu casa, cu spațiul vostru locativ. Să vreți să o vindeți, să vreți să vă mutați, să vreți să faceți niște renovări sau treburi ce aveți voi ca tot omul prin casă. Mai apoi Saturn își reia mersul direct în sfârșit în Pești pe zona viitorului la voi, în casa 11-a. Aici unde avem noi aspirațiile, anturajul, grupul de oameni din care facem parte, recompensele, faima și prestigiul. Iar Saturn în Pești spune să nu ne amestecăm, să ne găsim propria noastră cale, propriul nostru drum, să nu ne sacrificăm pentru nimeni și să nu facem lucrurile inutil. Trebuie să fim un pic mai spirituali și să considerăm sau să luăm în considerare faptul că planul material îți va aduce satisfacții doar din A în B. Dar noi suntem mai mult decât acest spațiu fizic și vă pot veni foarte multe conștientizări în perioada ce urmează, care sigur că vă modelează pe o altă vibrație viitorul și aspirațiile. Puteți întâlni oameni noi, oameni foarte serioși, alături de care să începeți niște demersuri care rup granițele când vine vorba despre credințele voastre sau pot fi niște reglări la nivel juridic aici pe care le faceți, la nivel contractual, să se schimbe niște clauze și sigur că toate acestea vă ajută pe voi să prosperați. Mai apoi se petrece luna plină în Taur la voi pe casa 1. Este o lună plină care aduce o finalitate, aduce o putere de decizie. Voi ca și arhetip reprezentați tot ceea ce ține de spațiul fizic, stabilitate, tot ceea ce băgăm în gură, nutriția, corpul fizic. Această lună plină poate veni cu o hotărâre foarte importantă. Vine cu o schimbare majoră în primul rând, cumva vi se schimbă viața, cumva ceva se schimbă, dar la nivel foarte, foarte puternic, în sensul că o puteți lua pe alt drum, pe altă cale, poate unii dintre voi v-ați schimba casa, poate se schimbă ceva la nivel de dinamică de familie și este înspre bine. Trebuie să renunțați la ceva vechi pentru a putea face loc unor lucruri noi care sunt mult mai bune, mult mai benefice pe termen lung. Poate fi pentru unii dintre voi decizia de a ține o dietă, de a face ceva intervenții de remodelare corporală și așa mai departe, care țin de partea estetică. Pe 19, sigur că Pluto în sfârșit va marca următorii 20 de ani pentru că se va regăsi în Vărsător la voi pe casa 10, unde vorbim despre profesie. Profesie, nume, carieră, menirea voastră aici pe pământ. Iar Vărsătorul este un arhetip al originalității și al unicității. Poate fi vorba aici despre transformarea carierei, despre reconversie profesională, despre ceva schimbări care se produc la locul vostru de muncă, despre a începe să lucrați de acasă unii dintre voi, despre a se schimba, nu știu, acționariatul firmei, managementul firmei, să vină alți oameni care nu sunt de aceeași naționalitate cu voi, să nu vă dați toată energia acolo, ci să vă mai păstrați din energie și pentru casa voastră și pentru viața voastră personală. Pentru următorii 20 de ani, Pluto pentru voi aici va reconsidera și va reconfigura profesia, modalitatea în care voi vă câștigați banii sau ceea ce vă doriți voi de la viață. Și este un tranzit foarte bun pentru că trecem prin diverse transformări în perioada ce urmează, iar voi uite că veți lua un start corect. Apoi Soarele intră în Săgetător și el pe casa 8-a, unde vă cresc veniturile pasive sau unde pot apărea tot felul de șanse, de moșteniri după caz sau de reușite în instanță pentru unii dintre voi. Un plan foarte bun de achitare rambursată a unor rate poate fi sau ceva ce are legătură cu asigurările, ceva ce are legătură cu banii partenerului. Sau poate fi vorba despre modalități, găsirea unor modalități de a face bani printr-o formă pasivă, pentru că așa funcționează lucrurile în acest secol 21. Iar apoi Mercur retrogradează aici în Săgetător în casa 8-a, unde este bine pentru perioada ce urmează să nu semnăm contracte, să nu luăm hotărâri foarte importante, doar să ne pregătim, să le punem pe o hârtie și să ne gândim foarte bine la ele. Poate aduce o discuție veche cu un fost partener, cu o fostă parteneră sau poate aduce reevaluarea unor acțiuni, unor hotărâri luate anterior, pentru că
Fie sunt de actualitate, fie nu mai sunt de actualitate și trebuie îndepărtate din viața voastră. Pot fi aici chestiuni care au legătură și cu străinătate. Pot fi aici și niște planuri foarte bune la nivel financiar pe care să le faceți acum, pentru că veți avea așa o putere de manifestare și cu luna nouă din Scorpion din casa a 7-a. Veți avea pe ce să vă bazați. Cam aceasta este structura și linia energetică. Să vedem acum ce ne spune și tarotul. Talent. Monetizarea talentului. Este oracol de fapt acesta. Talentul tău ancestral. Uite, la luna nouă din Scorpion din casa 7-a. Poți încheia un parteneriat. Poți să te alături unei comunități. Poți înființa o firmă. Poți începe o relație cu cineva. Poți duce relația ta la un alt nivel. Și fericire. O transformare. Să ai încredere foarte mare în tine și în acțiunile tale, pentru că ele te vor purta către noi direcții. Veți vedea că se elimină niște blocaje, se schimbă ceva. Ori deveniți voi mai încrezători când vine vorba despre viitor, ori ceva se schimbă, se aranjează lucrurile într-o formă în care înainte nu era posibil, nu vă gândeați la asta. Schimbări la nivel de dietă. Cu luna plină din Taur de acolo, s-ar putea pentru unii dintre voi să fie o schimbare de aspect fizic sau să fie nevoie să vă schimbați regimul alimentar pentru a fi mai sănătoși, pentru a avea mai multă energie. Nu aveți în această lună tranzite prin casa a 6-a. În tot cazul, pentru simplul fapt că îl avem pe Saturn în Pești, este nevoie de un regim de viață mult mai sănătos. Dorința ta este realizabilă, este palpabilă. O dorință de-a ta se poate realiza, ceva ce tu îți dorești poate deveni realitate. Trebuie doar să crezi foarte mult în tine și când se produce luna plină în Taur acum, pe casa voastră întâi, să spuneți pot. Are loc acel eveniment pe data de 15, iar 15 înseamnă magnetism. Eu pot, eu sunt magician, exact așa. 6 de cupe. 6 de monede. Și 8 de monede. Foarte interesant. Un fost loc de muncă, un fost coleg sau o fostă colegă sau un fost partener care te poate ajuta în această lună. Revenirea cuiva în viața ta sau reluarea unor idei, reluarea unor planuri de viață pe care le-ai avut. Mai mult curaj să faci ceva pentru că ai experiență, ai și talent, ai deja tot ceea ce trebuie să reiei o anumită activitate, să reiei anumite idei, să reiei un plan pe care l-ai avut și l-ai făcut și pe care poate l-ai abandonat pe drum. Este o lună în care pe zona relațiilor veți fi bine și va fi o lună în care să știți că toată energia voastră va fi reflectată în ceilalți. Cumva ceea ce veți da, aia veți primi. Voi aveți acest rol de a fi conștienți în această perioadă pentru că voi veți da tonul. Se pot întâmpla lucruri extraordinar de bune și de benefice pentru voi, o împăcare cu cineva, revenirea cuiva din trecut, dar aici acești 6 de cupe mai înseamnă și întâlnirea unui om care vă este necunoscut în totalitate în această viață, dar cu care voi ați mai avut legături, aveți o istorie în alte vieți. Este ceva foarte ușor, foarte fluid, care curge și care se poate întâmpla. Este o relație corectă. Este o energie corectă între voi. Cei care sunteți în relații de cuplu, foarte mult echilibru și la nivel financiar, foarte multe decizii pe care le aveți de luat în această lună, dar care sunt bune. Aveți un flair, aveți un talent, aveți intuiție. Urmați-vă intuiția pentru a putea duce la bun sfârșit planurile pe care le aveți, pentru că ceea ce vă doriți voi se poate realiza. Trebuie doar să vă țineți de treabă, să vă țineți de planul vostru. 8 de monede spune că voi avea de lucru, veți avea posibil o lună foarte încărcată la nivel profesional, veți avea de lucru, dar veți fi remunerați și pe măsură. Dacă lucrați mai mult, veți și câștiga mai mult. Exact așa ne spune energia. Mai poate fi aici vorba despre o bucurie, despre ceva ce vi se cuvine și acum se întâmplă, despre o promovare, pentru că intră Pluto acolo învărsător pe casa a 10-a, sau v-ați dorit din totdeauna să fiți, spre exemplu, educator. Și acum, în sfârșit, se aranjează tot cadrul vieții voastre astfel încât voi să fiți
Este un exemplu, doar vă explic ca să înțelegeți voi. La nivel de sănătate trebuie să schimbați ceva în rutina voastră, în dieta voastră și trebuie să depuneți un efort, să fiți consecvenți. Altfel spus, este foarte multă armonie. Este o lună în care nu veți fi scoși așa din traiectoria pe care sunteți. Este o lună în care vă veți putea odihni mai mult sau, exact cum am spus, acasă vă veți încărca voi cu energie. 8 de cupe. Vă îndepărtați de o perioadă în care cumva ați fost la mâna destinului, să-i spunem așa, ați așteptat după alții, ați depins de ceva foarte important și acum vă îndepărtați de acea perioadă pentru a vă putea croi voi singuri drumul, destinul, pentru a putea face voi singuri cum doriți voi, fără a fi condiționați de ceva anume sau de cineva anume. Puteți pierde niște kilograme, vă puteți însănătoși unii dintre voi. Atenție la stomac, atenție la histamină. Cavalerul de cupe, o perioadă foarte bună, o perioadă care va aduce foarte multe satisfacții și personale și profesionale. Este o persoană aici care vă ajută sau care poate intra în viața voastră. Poate fi vorba despre partenerul de viață care acum se comportă frumos, care acum nu mai este stresat, care se liniștește. Nu veți mai avea blocaje sau interferențe din partea celorlalți. Poate fi vorba și despre Venus din Capricorn, care vă aduce acasă, ori voi reveniți în țara natală, ori faceți o vizită, o excursie care vă este foarte benefică, ori unii dintre voi vă achiziționați o mașină nouă, ori poate este vorba despre întoarcerea la niște studii sau faptul că acum puteți profesa în domeniul pe care voi l-ați studiat, în domeniul în care voi, uite, aveți un talent anume. Vă puteți desprinde de un angajator pentru a deveni antreprenor. Asta se aplică pentru unii dintre voi. Este și o declarație de iubire, este și o hotărâre pe care o luați unii dintre voi, să lucrați alături de partenerii voștri, să faceți lucrurile să funcționeze. Hai să vedem ce putem face. Copilul și numărul 13, ceva foarte spontan, companie plăcută, copiii voștri vor fi liniștiți, poate pentru unii dintre voi copiii pleacă de acasă, ei merg pe drumul lor, pleacă la studii, pleacă în niște delegații la un nou loc de muncă, dar este ca și când ei își urmează viața, își urmează talentul, își urmează drumul. Pot fi niște competiții sportive, pot fi niște proiecte la care copiii voștri lucrează sau voi lucrați și în sfârșit puteți să faceți acele lucruri. Și barza, o schimbare, o transformare, începuturi noi, mai ales când vine vorba despre spațiul locativ, dar nu numai. Viața voastră cumva nu ia de la zero, ci repornește dintr-un moment foarte bun și foarte fericit. Este o repornire, o ajustare, este o schimbare și o mutare. Poate fi o schimbare de loc de muncă, poate fi o nouă etapă în relația voastră sau o declarație, așa cum am spus, curajul cuiva, posibilitatea de a fi împreună cu cineva, cu un suflet pereche, cu un om pe care nu-l cunoașteți, dar care se mulează foarte bine ca personalitate, pe personalitatea voastră, cu care să intrați așa într-un parteneriat unic și foarte bun, foarte fain pentru voi. La numărul 13 avem empatia, dar și disonanța, iar la numărul 17 avem clarviziunea și omnisciența. Veți ști ce este bun și ce nu pentru voi în perioada ce urmează, astfel încât să luați deciziile potrivite și să spuneți în felul următor: aici nu intervin, nu mă bag, nu este drumul meu și este o situație foarte corectă, o decizie foarte corectă așa. Aici da, aici accelerez, aici fac anumite lucruri pentru că îmi este bine, pentru că mi se facilitează aceste oportunități, pentru că mă simt împlinit. Veți avea foarte multă putere de decizie și este o lună care va aduce bucurie. Chiar de mult n-am mai avut așa energie foarte optimistă la Taur. Plus că 6 este numărul armoniei domestice, al împlinirii, este un număr care are legătură cu rutina, cu ceva schimbări la locul de muncă sau cu plăcerea. Mai poate fi vorba și despre un om care vă ajută, cineva care vă dă niște sfaturi extraordinar de bune, mai ales la nivel legal, mai ales la nivel administrativ, care sigur că vor avea
un ecou puternic pentru viitorul vostru. Ceva începe astăzi. Viitorul începe astăzi pentru tine, exact așa este energia, de așa natură. Alții dintre voi este nevoie de recuperare, să vă recuperați după o perioadă foarte încărcată, când vine vorba despre sănătatea voastră. Să fiți atenți, pentru că nu puteți fi în alertă așa 24 de ore din 24, ci trebuie din când în când să vă opriți, să vă încărcați bateriile și vă ajută Marte din Leu, vă încărcați alături de familia voastră sau în spațiul vostru locativ. Să vedem ce ne spun și talismanele. Casa voastră este ca o oază de liniște, ca un sanctuar de regenerare. Uite, remodelarea corporală despre care am vorbit sau ceva se schimbă în modalitatea în care vă vedeți voi, veți fi mai senzuali, mai atrăgători. Taurul este semnul senzualității și foarte mulți oameni cu ascendentul în Taur sunt dulci, au niște trăsături foarte dulci, foarte fine, cu gropițe sau pur și simplu așa, întorci capul după ei. Exact așa va fi. Uite, eliminarea unor kilograme în plus sau eliminarea unor dureri de spate. Trebuie să fac niște tratamente de fizioterapie, de kinetoterapie, ceva de genul acesta, dar care sunt foarte bune, vă sunt foarte benefice, pe lângă faptul că vă ajută să vă simțiți bine în corpul fizic și deblochează fluxul de energie, niște călătorii pe care le puteți face sau o mutare foarte benefică. Este ceea ce este și vă adaptați. Sunteți într-o perioadă de adaptabilitate. Pentru unii dintre voi este un efort pe care trebuie să-l faceți în această lună, dar este ca și când fac acum trag tare, pentru ca ulterior să dorm liniștit. Fiecare dintre voi va ști despre ce este vorba. Pentru alții dintre voi pot fi niște intervenții la nivel stomatologic, o situație care se schimbă și se schimbă în bine pentru voi. Aici avem Gemenii ca arhetip, Jupiter este în Gemeni, reiau comunicarea cu cineva sau trebuie să fiu foarte atent la rate, trebuie să fiu foarte atent la plățile pe care le fac, la contractele pe care le am, la prețurile pe care le am, dacă sunteți antreprenor. Ceva trebuie acolo discutat, corectat. Pe de altă parte, poate fi revenirea cuiva din trecut, să știți. Nu este vorba neapărat despre o relație de iubire, ci despre ceva care a fost benefic și care acum se poate relua. A căzut o inițială J, un joker. Atenție cu sănătatea, da? Cu cât sunteți mai bine dispuși sau trebuie să faceți niște terapie cu radiofrecvențe, ceva, dar vă ajută să vă simțiți mai bine. Sănătatea voastră este bună. O însănătoșire, vi se schimbă cumva și frecvența și modul în care vedeți viața, veți fi mai optimiști, mai bine dispuși. Un copil sau pur și simplu este o lună în care să vă bucurați de viață. După mult timp vă bucurați de viață. Avem inițialele Y, J, I, T și X. Curățați ceva. Curățați ceva și este o curățenie masivă și la voi în casă sau pur și simplu în spațiul în care locuiți sau se corectează ceva, se curăță ceva, este un eveniment vechi, ultimii ani, ultimele luni în care ați muncit, ați făcut niște lucruri și acum trebuie să încet să corectați niște lucruri, să verificați niște lucruri, să faceți curățenie în acte, în casă. Aici este o tijă și tijă avem atunci când ne rănim, când vorbim despre sistemul osos. Și având în vedere că l-avem pe Saturn în casa 11, este vorba despre coloană vertebrală, despre sănătate. Trebuie să faceți ceva, masaj, aromaterapie, fizioterapie, pur și simplu să aveți grijă de voi și de sistemul vostru osos. O hotărâre de-a voastră vă duce către o reușită. Trebuie doar să prindeți curaj. Trebuie voi să faceți ceva anume și o anume acțiune de-a voastră vă duce către o mare realizare, către un lucru care vă face o deosebită plăcere. Iar aici mai avem Know thyself, cunoaște-te pe tine însuți sau însăți. Și Jupiter în Gemeni vă dă posibilitatea să explorați așa subconștientul vostru și să faceți niște lucruri posibile, să deveniți conștienți de oamenii pe care îi aveți în jur și de ce talent aveți voi. Este descoperirea talentului vostru, ce ați vrut voi să faceți când erați mici și poate, uite, părinții voștri nu și-au permis
să facă pentru voi sau să vă susțină. Poate fi și o sarcină, dar este vorba și despre un talent de-al vostru sau despre înțelegerea relației cu părinții voștri, pentru că acolo veți găsi un catalist al schimbării. Ceva se schimbă. În dinamica aceasta, părinte-copil, ceva trebuie să se îmbunătățească și trebuie să studiați voi problema îndeaproape. Pentru alții dintre voi este o călătorie exotică, este o călătorie cu avionul, poate într-o țară cu o climă caldă, Cipru, Egipt, Dubai, chestii de genul acesta, unde indicat ar fi să luați niște probiotice, pentru că s-ar putea să nu fiți compatibil neapărat cu gastronomia locului, să spunem așa. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, ea este deja, să atingeți acest potențial de liniște și de împlinire și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!